Bună, sunt Mimi, bine ai revenit pe canalul meu. Aici am un slime cumpărat. Aici am lipici, pe ăsta l-am luat din Jumbo. Sticla asta costă în jur de 15 lei și are 1 litru. Astăzi vreau să fac un slime mare dintr-un slime cumpărat care este foarte activat, amestecându-l cu 200 de mililitri de lipici. E foarte activat slime-ul ăsta, îmi dau seama pentru că e tare și se rupe repede. Acum adaug și lipiciul. Cam atât. Ia să vedem. Da, deși este pe jumătate activat, este foarte lipicios, așa că am să pun și un căpăcel de formil. Este în continuare lipicios, dar mai trebuie amestecat pentru a se omogeniza totul. Wow, a ieșit chiar super! Eu am fost Mimi și ne auzim data viitoare. Pa, pa!